Și bine v-am regăsit la un nou episod de Build an Island și ăsta este un nou joculeț pe acest canal și da, hai să intrăm. Și pe acest joculeț trebuie să ne extindem insula. Așa, luăm aici cobblestone ăsta și ne trebuie 5 cobblestone și 5 lemn ca să stați un pic, ca să ne de ce nu așa, ca să ne extindem insula. Și ia vedeți că ne-am extins insula. Așa, și ne-a dat aici niște seeduri. Le plantăm aici. Nu. Trebuie să le plantăm aici. Așa, și ne-a dat un sawmill. Nu știu cum se traduce în română. Așa, spargem copăcelul. Îl craftăm, că avem nevoie. Un plank. Da. Așa, ne-am făcut 4 plancuri de-astea, 4 copăcei care sunt craftați. Așa. Mergem aici, ne extindem insula și acum este mai mare. Și ne trebuie 3 lemne craftate și 10 lemne așa normale. Gata, avem deja 26 de lemne. Oh! Ce? Un bult. Bă, trăznete! Nu-mi plac trăznetele. Așa. Și noi avem 4. Și ne-am extins insula. Stați puțin să dau jocul mai încet. Așa, și tăiem aici copaci, tăiem așa. Aici avem nevoie de 15 lemne. Și 50 de lemne normale și 15 lemne craftate. Ca să ne extindem insula. Așa, hai să facem aici. Așa, mai luăm niște copăcii de aici. Frumos. Și ce vrea domnul acesta? What can I do for you? Yeah. Bui. Da, n-avem bani. Sell. Ăsta vreau să-i dau sell la semințele astea. Că nu știu ce să fac cu ele. Așa, mergem. Oh! Un copăcel de gold care ne dă bani. Da. Așa, și ne trebuie și cobblestone. Așa, le punem aici. Luăm de astea copăcei. Așa, și luăm și cobblestone. Dar ce are, mă, cobblestone-ul ăsta? Nu mă întrebați, dar nu contează. Așa. Pun aici cobblestone-ul. Și o casă care... Ce trebuie să facem aici? Așa. Da, acum avem un care ne ajută, un noob care ne ajută, un bot. Așa, acum avem 100. Stai, mă. Credeam că nu-mi dă lemne dacă sparge botul ăsta. Așa, le punem aici și avem nevoie de 15 lemne de alea. Da, 15.
Avem de-abia 5, 6, 7. Păi ne dă. Stați un pic. Să vedem câte ne dă, câte primim. Aia zic, avem 52 de plencuri de alea craftate și aia zic, mă, tată. Acum avem nevoie de 10 lemne craftate și 30 de cobblestone. N-am văzut-o pe asta. Mă. Bă, eu am dat sell la... Eu am dat sell la aia cu semințe și aici trebuia să pun semințele. Da. Uite aici. Nu. Nu dăm Robux. Așa, luăm cobblestone. Avem nevoie de 30 cobblestone. Ca să ne extindem asta, mapa. Și o să facem episoade cu acest joculeț. Că nu putem să facem toată mapa, adică toată mapa să o facem. Aici punem lemne. Și ne-am extins mai mult. A venit ziua aia, zic. Așa. Bă, dacă scopaci n-am loc. Aia zic. Așa. Ce ne... bui. Avem nevoie de un corn seed. Și îl plantăm aici frumos. E ca pe Grow Garden, dar numai că trebuie să îți extinzi mapa. Așa. Cobblestone, stăm cam rău pe cobblestone. Bă, dar ăsta nu se duce și el la cobblestone. Ia că putem să-i dăm level. Nu putem. Dar ce avem nevoie? Stai un pic. Avem nevoie de 500, de 350 de bănuți. Deci trebuie să se mai spawneze copăcii de aia gold. Că ăia-s buni. Așa, luăm cobblestone. Hai că mai avem puțin și putem să ne dăm upgrade la mapă. Ni s-a făcut cornul și cu cornul mergem la acest domn și îi dăm sell. Așa facem bănuții. Da. Șmecher jocul. Dacă vreți să-l găsiți, se numește Build an Island. Și luăm și de aici așa. Și avem 36 de cobblestone. Așa, și de aici putem să să-i dăm level la topor. Da. Și cât avem nevoie? Ce avem nevoie să facem upgrade? Avem 130 de cobblestone și 75 de lemne craftate. Asta cam o să dureze mult. Nu știu ce să zic, dar asta cred că durează mult. Ce, mă? O să avem destule lemne. Dar, de ăsta gold. Bănuți. Stăm cam bine cu bănuții, n-am ce să zic. Stați un pic ca să facem aici. Da, o să fie ceva. Deci am mai strâns eu pe aici niște lemne pe aici. Așa, și avem nevoie de foarte mult cobblestone. Avem deja plancurile craftate și avem nevoie de cobblestone. Deci avem nevoie la nebunie. Avem 100 de bănuți.
Da. Da, stați un pic. Hai să mergem la ăsta aici. Și aici avem blueberry seed, da, n-am bani. Și unde... Na, nu merită. Mai bine lasă. Așa, așa. Frumos, frumos, cobblestone mult. Avem deja de-abia 53. Nu mai avem nevoie de alea de plancuri craftate. Stați un pic. Aici, bă, n-am bani. 350, da. N-am bani. Așa, dăm. Avem nevoie de cobblestone. Oh, de asta de gold. Oh. Așteptăm. Abă, cobblestone. Așa. Dar cobblestone nu prea avem mult, pentru că e doar acolo, în partea aia, pe aici nu e. Da, ăsta să-mi dau upgrade la X, nu știu. Da, ia că pun și aici, că am destule. Puh, da. Ce? Trebuie să... A, putem să... Deci stai un pic. Bă. Dar de ce aici ne arată să punem cărămizi? Nu cred că poți. Nu cred că putem noi în momentul acesta, dar luăm cobblestone mult. Cred că am zis luăm cobblestone în videoclipul ăsta de 1000 de ori. Dar nu contează. Așa, luăm. Deci joculețul acesta este foarte relaxant. Dar este ceva de făcut pe jocul ăsta. Adică, uitați-vă cât am mapa. Și doar eu sunt pe acest... Cred că doar eu sunt pe această mapă. Cu bănuții cred că o să ne luăm un cun de-ăsta, un omuleț de-ăsta, că e cam grav. O, bănuți, sunt buni bănuți, îmi plac. Da. Hai că ne ajung aici. Punem. O, asta zic cobblestone. Și credeam că o să avem mai mult cobblestone de luat. Adică dacă nu aveam... Ce? Oh, pot să-mi iau upgrade. Mi-am dat upgrade la ciocănel. O, dar dă ori 2. Aici dă... Bă? Ce, mă? A, dă ori 2. Da, uitați. O, căpăcel de gold. Dar aici nu dă, pentru că aici am pickaxe. Nu am topor. Așa, acum hai să facem aici. Bum. Mai avem nevoie de puțin cobblestone. Gata. Ne-am și... O, ce? Give. Avem nevoie de 10 de alea și o să ne dea 500 de bănuți.
dar nu am observat că nu mai am lemne de astea așa. Gata, ole, câte lemne am. Așa. Da. Așa, hai să vedem ce facem aici. Hai să punem cobblestone-ul. Punem și ăștia că ne ajung. Stați. Alea toate. Stați un pic. Eu am pus aici la mașină 200. Uitați-vă și voi. Crește. Așa avem, gata. Dar, aici ne trebuie cobblestone. Deci cu cobblestone nu stăm chiar foarte rău. Da. Bă, dar avem nevoie de un pickaxe mai bun. Cred că putem să ne craftăm, dar nu în momentul acesta. Ia că pun aici. Da, mă, da. Cobblestone mai mult. Cobblestone de gold. Bine. Hai că până acum stăm chiar bine cu cobblestone. Nu văd că chiar acum stăm chiar mai bine. Mamă. Ia că le pun aici. Deja plencuri de le am destule. Dar hai că facem repede. Da. Da, ălea gold, cobblestone de gold, dă ori 2. Deci e bine. Și ce aici ce trebuie să facem? Looking to buy some upgrades. Nu acum. Deci nu avem nevoie de upgrade-uri în momentul acesta. Adică avem, dar de unde? Speed nu. Offline nu. Cred că crafting speed nu. Collector time. Ăla 260 de bănuți. Bă! Eu am doar 17 bănuți. Dar nu știu cum să fac eu 200 și ceva de ore, dar hai că încercăm. Ce să zic? Da, e cam ce-mi trebuie mie. Dar stai un pic să mă mai uit odată pe ăla. Așa. Ne mai uităm odată. Așa. Create. Bă, da, cam ăsta, da. Golden change. Bă, cred că golden change. Dar nu, mai bine luăm colector time. Ăla, da, luăm pe ăla. Dar nu putem acum, pentru că nu avem bani. Așa, ce faci, micuțule, aici? Te-am uitat aici? Așa. Ce? Nu vreau să fac. Sau ia dă un scaun de ăsta. Da. Nu știu ce faci cu scaunul. Dar nu contește. Așa, și cam gata cu videoclipul acesta. Și sper că v-a plăcut, dar nu am mai putut să continuăm. Sper că v-a plăcut și să dați un mare like și un subscribe, că o să mai facem serii cu joculețul acesta și pa, pa!